Neața, șerif. Neața, Brodit. Zid? Da, da. Hai că stau grapii la rând. E coadă ca la pâine. Mergem să luăm pe toți, haide. Așteaptă să îi ducem pe marele ecran. Suntem pe ei. Ne așteaptă și Chiruț să-l facem pescar de top. Avem treabă multă. Hai să-i dăm bătaie. Haide, Bob, ne vedem la mine, pa. Bună dimineața, prieteni. Numele meu este Malone, băiatul din spatele camerei și vreau să încercăm astăzi un nou format de vlog pentru Virgil, pentru vlogurile de pescuit. Habar n-are despre treaba asta, nu știe și am o idee despre când va afla, direct pe YouTube. N-am să-l anunț, am să fac o chestie secretă. Vreau să prezint un pic ce este în spatele camerei până la vlogul propriu-zis. Și de asemenea, lăsați-mi în comentarii dacă vă place acest format de clip versus cel clasic de până acum. Vechea introducere și continuarea clipului. E o ceață afară, e un frig. Tăiască. Cel mai tare cameraman de cu frățiorul meu. Salut, dă-mi un sandwich cu șnițel, dă-mi și 4 felii cu pizza cu șuncă. Auzi, dar de ce tot filmezi cu camera? N-ai tu treabă, n-ai tu treabă. Schimbi regulile jocului. Am ajuns. Ai ajuns? Da. Ești foarte bun. Ia Floris, camă. Am florit de bucurie eu. Ia vedeți, prieteni, aici. Ia vedeți bormașină mucegăită. Ai mai dat cu ele? Niciodată. Nu mai țin nimic. Vine primăvara, dăm cu VTB în toată țara. Nu vorbesc cu tine azi. Ai filmat? Da. Știu. Asta a fost o glumă proastă, nu? Da, merge, e ok. Vreau să scot un crab, să scot o mustăcioasă. Dacă o să scot. Avem aici caviar, fructe de mare. Împodobește, mamă, bradul. Mai mă dau și mare profesor pe aici, învăț pe alții. Da, frățiorul meu, băgam juvelnic. Păi să mănânce și gura noastră ceva. Vrei să mergem acasă cu stomacul gol? Dau și eu sfaturi dacă nu prin pește. Mamă, pe cine crezi, Doamne? Stătea pe scaun. Ce oare o fi pește în balta asta? Să trecem la treabă. Mi-am lăsat amprenta, nada perfectă care schimbă esența. E magie pe bată, very stil inconfundabil. Știi că eu sunt pescarul de vis care e mereu amabil. Tu fiști mici și ceraniera, îți mai fac un show. Imagie pe lansetă, vârful se îndoaie mereu cu flow. Sunt mândru de impa, știe toată lumea că pescuitul ăsta e o artă. Orice dată VTB aduce o victorie în bată. VTB fishing, trofee și glorie. Peștii mari vin, scriu altă istorie. Tot feeder freestyle, suntem un fenomen. România e mândră de campioni din teren. Bună dimineața, prieteni, și bine v-am regăsit. Vă salutăm de unde știm noi cel mai bine, nu? De pe malul Dunării. Da. Glumesc, nu e chiar malul Dunării, dar suntem pe lacul sălbatic din Movilița. Te simți ca și cum ai fi pe malul Dunării, pentru că stânga-dreapta pereți de stuf, în față la fel plin de stuf. E incredibil cât de mult te poți deconecta de oraș doar la, cât ai făcut, 40 de minute până aici? 40 de minute. Cam așa ceva. După cum vedeți, soarele nu prea-și face simțită prezența, însă să sperăm că nu o să luminăm noi astăzi, nu, Chiruț? Da. Vă fac cunoștință cu frățiorul meu.
El o să fie astăzi elevul meu pentru că am un proiect de suflet pe care urmează să-l prezint în detaliu și anume voi forma o academie de copii, o academie de metod feeder special destinată copiilor în care o să mă ocup personal de ei, o să-i formez și toate astea o să fie complet gratuite din partea VTB-ului și din partea imaginii Virgil Frizerul, Virgil the Barber sau Virgil Pescaru, cum vreți voi. Vă fac cunoștință cu un om special, cu un prieten care deja face parte din echipa VTB Fishing și anume Mihai Chiruț. Îți dau cuvântul, frățiorul meu. Am 14 ani, dacă mai cu așa cu emoțiile, trebuie să-mi găsesc cuvintele așa. De ce te-ai apucat de pescuit? Din curiozitate, deoarece prietenii mei cei mai apropiați pescuiau și am vrut și eu să văd cum este. Am început pescuitul pe un lac din parcurile Bucureștiului. Nu mai fugi de mine, stai aproape ca să ne prindem la undă. Bun. Când a fost prima ta partidă de pescuit? Anul trecut în octombrie. Atunci ai ieșit prima dată în viață la pescuit? Da. Și cum a fost experiența pentru tine? Frumos, foarte frumos. Da? Mai frumos decât la tabletă? Sau Da. ați de sunat un pic cam Mai frumos de ca la părinte tabletă. bătrân, nu? Vrem să vă prezentăm astăzi o partidă extraordinară, să sperăm, Doamne ajută, să nu fie lampă, nu? Da. De pescuit, chiar dacă forțăm puternic sezonul, deja suntem în iarnă, jumătatea lunii lui noiembrie, bine că nu ninge, însă pescuitul nu are limite, nu? Nu. Ieșim și iarna și vara. Când ești pescar adevărat, nu te uiți la vreme, ci te uiți în portofel să vezi dacă mai ai bani și te duci la pescuit. Astăzi o să fie un vlog mai special, odată că l-am pe Mihai cu mine și pe lângă asta o să fie benefic și pentru voi, pentru că o să fie un vlog tip curs 1 la 1 în care o să lucrez special cu Mihai Chiruț, să văd ce putem îmbunătăți la tehnica lui, atât la lanseu cât și la deciziile pe care le ia într-o partidă de pescuit și sperăm să prindem cât mai multe capturi frumoase împreună, nu, frățioro? Da. Hai să-i dăm drum. Hai să vedem un pic ce putem să corectăm în prima fază înainte să începem pescuitul la lanseu. Mâna asta trebuie să o ții exact așa cât mai îndoită. Uite, cu cât îndoi mai mult mâna asta, cu atâta îți permite să ții stânga mult mai ridicată și automat ai o cursă mult mai lungă în lanseu, ok? Da. Și o să-ți fie mult mai lejer să arunci. Încearcă să nu ții asta deasupra capului, că la fel, dacă ții asta deasupra capului, un pic mai în lateral, ca să ai forță să tragi cu stânga, să ai deschidere mai bună de braț. Și ce trebuie să știi ca reper? Tu, când stai în poziția asta, tu ai impresia că lanseta vine cât de cât paralelă cu solul, dar ea filmează lanseta, Malone. Ea, de fapt, e foarte ridicată, știi? Uite, exact așa, bravo. Vezi, dacă îndoi mult mai mult și fii atent, de acum reperul tău când lansezi la distanță, trebuie să fie, să atingi un pic metodul jos. Uite, ai simțit? Da. Să simți o secundă că atingi, atât. Acum și ridici un pic. Acum ești în poziția bună de lanseu. Lanseta paralelă cu solul și mâna stângă, că tu mai să ai amorțit, nu? Bun. Intră iar în poziție și hai să facem un lanseu. Așa. Ok. E aproape bine, încearcă să simți un pic, după ce ai simțit mai ridici un pic. Acum ai poziția perfectă, dar stânga încearcă să o ții sus, ok? Da. Mâna asta relaxată și foarte important, te-am văzut cum ai lansat, încearcă să tragi mai mult cu stânga, ok? Dreapta mai mult conduce și să tragi mai mult cu stânga, să tragi de cotor mai tare cu stânga, să pui forță. Și acum te uiți cum bate vântul un pic spre dreapta, zi reper 2 metri mai în stânga ca să o pui unde vrei tu, bine? Și zi un reper mai sus, nu te uiți niciodată în jos. Te uiți mai sus la nivelul de sus al stufului și acolo zi reperul. Și după dai. Hai să vedem. Nu uita, tragi mai tare cu stânga, bine? Tragi mai tare cu stânga și încerci să ai cursa cât mai lungă. Hai, dai. Ok. Bun, bravo, ai văzut, ai luat clipsul foarte bine. Până în stânga. Da, reperul te-ai dus mult prea în stânga, dar mi-a plăcut că ai luat clipsul foarte bine, deși trebuie să mai lucrezi un pic la cum eliberezi firul, că ai tendința să-i dai multă boltă, ok? Da. Trebuie să fii mai atent când eliberezi firul, să faci timing-ul perfect. În rest, te-ai dus bine, ai luat clipsul perfect, asta e foarte important. Acum hai să dăm un pic mai în dreapta, îți iei reperul un pic mai în dreapta și dă-i la fel și încearcă să păstrezi toată mișcarea exact cum am discutat-o. Esența e nu doar să-ți ia clipsul, ci esența principală e să-ți ia clipsul, să-ți tragă ușor lanseta din mână, ok? Atunci când ți-a tras lanseta din mână, înseamnă că toată forța
de toată viteza cu care metodul aplicat a preluat-o lanseta când îți trage din mână, el nu mai are viteză și după pică ușor în apă și automat o să ai mecanica perfectă, o să ajungă nada perfectă pe substrat și nu bubui, nu faci zgomot, ok? Hai să vedem. Tot așa, vreau să-ți tragă lanseta din mână. Un pic mai jos, fă cum ți-am spus, să atingi un pic, așa, perfect, mai sus acum și trage mai tare cu stânga. Ok, la asta dreaptă. Bun, perfect, ți-a luat clipsul foarte bine, la fel, i-ai dat drumul prea repede, dacă ai observat, se duce foarte boltat. Mai lucrezi tu la timing, da, când îi dai drumul, bine? S-a agățat? Nu? Un pic așa. Ok? Da. Ai prins? Am prins. Deci foarte bun. Acum o să începem să pregătim nadele și momentele de top, marca VTB. Eu fac brown și combinația de green. Ok, și o să fac eu peleții, mixul de peleți, o să îi combinăm, o să explicăm imediat cum. Și mai am o surpriză aici pentru voi, o să vă explic imediat despre ce e vorba, o noutate de top marca VTB. Pentru că foarte mulți dintre voi m-ați întrebat, Virgil, iarna cu ce pescuim, ce merge pe apă rece? E foarte important să știți că nadele de top marca VTB Fishing merg extraordinar de bine atât pe apă caldă în sezon cât și pe apă rece. Au la bază foarte multe ingrediente de înaltă calitate, sunt concepute special să mențină, să atragă peștele atât în perioada rece cât și în perioada caldă. Am aici surpriza pe care v-am promis-o. Și anume, să știți că am îmbunătățit foarte mult rețeta de brown cerealier pro. Mai exact, e o surpriză și pentru tine, că nu ți-am spus încă. Avem o combinație mega interesantă de fish meal amestecat cu nadă cerealieră și o să vezi că e o chestie super faină, care merge mai ales acum pe apă rece. Are o concentrație mare de fish meal, de făină de pește și multe alte surse, dar e o combinație foarte bogată și de cereală, exact cereala pe care peștele o iubește și o preferă. Aștept să dai cu ea sau? Da. Bine, nu-ți dau. O să vezi că îți doar eu cu ea, tu dai cu celelalte, bine? Da. Să trecem la treabă. Să trecem la treabă. O să încep să prepar eu noutatea. Tu apucă-te acolo, frățiorul meu, de ce vrei tu. Știi să le prepari? Normal. Ai mai dat cu ele? Niciodată. Ok. Să curgă noutatea. Avem aici nada brown cerealier pro, o combinație foarte interesantă între fish meal, făină de pește și multe cereale. Ia uitați cum arată, filmează de aproape un pic. Dar haideți să vedeți cum se vede după ce îi dăm apă. O să punem apă treptat. Am scăpat un pic mai multă, însă e bine că o să își tragă foarte multă apă. Mirosul foarte interesant între cereală și fish meal. După cum vedeți, are și o textură super faină. Să vedem dacă prindem și ceva mustăcioși cu ea. Tu ce faci aici, bro? Brown ăsta. Normal. Puternic dezvoltat. Atât. O să facem acum mixul de green, punem o pungă de inovator și 3 mâini de exploziv. Bă, nu se desface. Ai filmat? Da. Șterge. Tu îți cântărești apa sau pui treptat așa la ochi? Pun treptat, cum simt eu la mână. Câte puțin, nu? Da, Și... exact. Bun. Și 3 mâini de green. Este foarte important să le amestecăm mai întâi în stare uscată, înainte să le dăm nectarea. Și acum mai punem apă treptat. Cum îți dai seama câtă apă să pui? E un test. Mai întâi o strângem, dar acum are foarte puțină apă, nu colează absolut deloc. Și se simte și la mână. Deci pui câte puțin din aproape în aproape să Da. mergi pe siguranță. Merg pe siguranță ca să nu... Să nu o neci. Exact, să nu stric nada, să... Da, eu am impresia câteodată că știu prea bine și eu arunc direct multă apă și mă trezesc că am făcut o zeamă. Da, așa e foarte bine cum faci, să pui câte puțin, treptat. Mai ales că la prima umectare își trage mai multă apă, deci la prima umectare putem să-i dăm mai mult, dar la a doua trebuie foarte mare atenție. Acolo se neacă cel mai ușor. Care e nada ta preferată de la VTB în care ai cea mai mare încredere? Sau ce combinație? Natural white-ul cu peleți cerealieri. Pe une? E preferata ta? Serios, da.
Ok. Și acum iarna? E prima ta iarnă? E prima mea iarnă. Ok. Brown cu peleți, simplu. Și capac de exact ăsta. Inovator cu green exploziv. Mai cam copiat, da, e ok. Ok. Verificăm după ce o umectăm, o strângem în mână și o dăm de găleată tare. Dacă nu se sparge și Se desface ușor, nu? se desface ușor, da, are consistența perfectă. Ești foarte bun. Tu cred că ești bun de profesor, nu de elev. Să dai cursuri, bravo. Acum o să dau și eu a doua umectare la noutate. Ia uitați. Și-a tras toată apa aia, v-am zis că trage multă apă și acum e chiar o scată. Se sparge puțin când o dăm de găleată. Așa că o să pun acum cu mare grijă puțină apă. În cantități industriale. Avem cantități exacte, dar cine vrea să le vadă să se uite la cursul nostru de umectarea corectă și prepararea nadelor. Îl găsiți pe canalul de YouTube. Eu lucrez la ochi de obicei. Cantitățile sunt pentru cei care sunt la mega început, să zic așa, și nu... Cantitățile sunt pentru cei care sunt mega începători și să fie safe că nu dau greș. Până fac de 2-3 ori, după încep să simtă și ei la mână. Exact cum a explicat frățiorul meu, Chiruț. Acum o să preparăm mixul de peleți. Avem aici complex mix de 2-3, la care o să-i dăm un upgrade cu Ultra Premium Attract. Punem foarte puțin, că nu vrem să facem prea mulți. Cam un sfert de pung, așa. O chestie destul de esențială. Iarna puteți să micșorați, să înjumătățiți chiar cantitatea de peleți pe care o adăugați în nadă. Dacă vara dăm cu 70%, 80% peleți și 20% nadă, iarna dăm ori jumate-jumate, ori chiar 30% peleți și 70% nadă. O să punem și câțiva peleți cerealieri. Preferații tăi, Chiroz, nu? Exact. De așa o culoare. Bun, ăsta e mixul de peleți. Ia uitați ce. Cred că ajunge deocamdată, nu? Aveam pregătit aici și Robin Red-ul, însă cred că am făcut suficientă nadă, ne ajunge pentru partida de astăzi, dacă nu mai facem pe parcurs. Acum o să sităm nadele. E foarte important să le sităm, devin mai buretoase, se umectează mega profunzime, spargem toți bulgărașii și automat o să avem o mecanică mult mai bună și se va desface mult mai rapid nada pe substrat. Acum o să vă arăt ce combinație facem în pescuitul de iarnă de apă rece. Avem aici green exploziv combinat cu inovator și aici noua nadă cereală combinată cu fish meal. Iar aici mixul de peleți. O să punem 3 mâini de peleți în nadă. 1, 2, 3. Amestecăm. Asta e un detaliu foarte important. Iarna scădem semnificativ cantitatea de peleți pe care o adăugăm în nadă. Și o să punem și în green la fel 3 mâini de peleți. Cam asta e combinația devastatoare. Avem mecanică, avem desfacere rapidă și atracție pe patul de nadă. Pam, și-a plecat. Mergem. Hai să facem totuși un Robin Red. Hai să facem totuși un Robin Red, că nu strică să-l avem acolo. Robin Red e Robin Red și e royal, ca să nu știi. Cum ar fi bro acum, după ce am făcut un intro de o oră, să facem lampă? Bro, dă-ți peste gură, frățiorul meu. Dă-ți peste gură. Ești optimist rău? Ai încredere înseamnă în tine. Da. Vine primăvara, dăm cu VTB în toată țara. Robin Red până la urmă, nu, frățiorul Exact, meu? da. Auzi, Mihai? Aud. Bun. Cum te-ai apucat de pescuitul la metod? Mai întâi ziceai parcă că ai pescuit la undiță, la plută? Da. Și cum ai făcut switch-ul ăsta? Păi, după ce m-am plictisit de creșie aia la cât palma, am căutat pe net pescuit la feeder, pentru că mi-au recomandat prietenii mei și primul videoclip te-am găsit acolo pe tine și... Asta vreau să aud, mersi frumos. Da, și am fost foarte bine Și acum era tare și nu mi-a plăcut clipul tău și am căutat pe altcineva, nu? Te-am găsit pe tine și mi-a plăcut foarte mult cum explicai acolo, era... Cum pescuiai
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Nu. Ce bun. Da, am scopul. Am văzut videoclipurile tale și am văzut acolo cum ai scos un pește, era de extra în concurs și ai țipat acolo extra. Cântar, Da. Și te-am virusat. Da. Și mi-am dat seama că asta vreau să fac și eu. Asta e o chestie foarte faină care mi umple inima, să zic așa, când văd că foarte mulți copii mă urmăresc videoclipurile și pot să inspir generația asta nouă și de aici pornește și proiectul Academia VTB Fishing Junior, în care o să pun multă pasiune, pentru că foarte mulți copii sunt pasionați de pescuitul la metodă, i-am inspirat prin videoclipurile mele și asta îmi dă bucurie să continui să fac ceea ce fac. Cred că o facem destul de ok, nu? Da. Poți să mă critici că e ok, că suntem prieteni. Nu. Vrei și tu? Da. Nu-ți dau. Hai că-ți dau. Ți ajunge? Ok. Te-ai supărat? Ia, frățioară. Mersi, frățiorul. Hai că acum suntem pregătiți. Chiar că am făcut un intro de oră. Asta e plăcerea de a filma. Încep să intri în sevrat, știi, ajungi pe baltă, vezi ceața aia cum iese frumos din apă. Și ce-ți vine să faci? Să scoți lanseta, să dai direct pe el, exact, să prinzi. Și trebuie să stai o oră să filmezi, să pregătești, să explici, nu? Dar e o chestie faină, ne bucurăm să împărtășim asta cu voi, cu comunitatea noastră. Mă bucură comentariile voastre, să știți că le citesc, chiar dacă nu răspund întotdeauna la toate comentariile, le citesc pe toate și chiar țin cont de ele. La timpul potrivit o să încerc să îndeplinesc multe din cele pe care le cereți în vloguri. Hai să ne apucăm, nu? Ne apucăm de treaba? Da. Ce vrei să facem acum? Tu ești șeful. Un grătar. Să prindem pește. Prindem? Cum începi tu partida? Partida de la bunul început? Da. Sondare. Ok, bravo. De unde știi? Mi-a zis un prieten. Da? Bun, exact cum ziceam, sondarea e foarte importantă, dar acum mai nou putem să sondăm și cu telefonul, nu? Dacă avem informații, sondăm cu telefonul. E foarte important să sondăm standul, să simți exact în lansetă ceea ce ai în față. Ce știi tu despre sondare? Mi-ai dat-o greu. Da, ok. Hai că îți fac treaba mai ușoară. O să mai recapitulăm o dată, sunt sigur că știi, că am mai explicat și în alte vloguri. Când sondăm e foarte important să avem full textil pe lansetă. Da. Ai full textil pe lansetă, da? Da. Bravo. Al doilea pas, putem să folosim o lansetă ușor rigidă, nu foarte moale, că atunci ne poate induce în eroare. O lansetă un pic mai rigidă îți transmite tot ce e pe substrat. Pentru cei care nu știți, sunt plumbi de sondat speciali. Mergeți la magazin, vă luați un plumb de sondat, puneți full textil pe lansetă și lansezi cât mai aproape de malul opus. După care cu vârful tragi ușor plumbul pe substrat și aici trebuie să știm chestiile de bază. Putem întâlni odată substrat cu mâl, mâl gros, argilă. cu nisip, un mâl mai argilos, mai bătătorit și ăla e un substrat bun. Și putem întâlni platouri de piatră, pietriș și diferite tipuri, cam astea sunt în mare, cele pe care trebuie să le știm. La noi în sud, cele mai întâlnite tipuri de substrat sunt de obicei mâl, nămol gros, sau un mâl mai argilos, un pământ mai bătătorit, mai tare, care e perfect pentru pescuit. Îl întâlnim foarte des în malurile opuse și sunt și anumite zone, în funcție de ce izvoare are balta, cum a fost săpată, escavată și așa mai departe, unde putem să găsim și praguri, denivelări, gropi. Dar asta, le luăm treptat pe parcurs, ok? Da. Cum măsurăm adâncimea apei? Ne punem un metod mai ușor, aruncăm și numărăm secundele până ajunge la fund metodul. Bravo, ești foarte bun. O altă tehnică foarte precisă este să folosim un plumb de 20 sau 30 de grame și odată ce lansezi, cum a lovit apa, începi să numeri. Și cum numeri? 101, 102, 103, da? Deci nu 1, 2, 3, că are tendința să te păcălească și fiecare secundă simbolizează aproximativ 1 metru până când plumbul ți ajunge jos. Dacă ai o apă mai mică care are, nu știu, 1,5 metru sau 2 și ai și variații unde ai jumătate de metru, să poți să dai seama, poți să plui un plumb chiar mult mai ușor sau, cum ai zis tu, un metod foarte, foarte ușor în care să-ți coboare treptat și să poți să-ți dai seama. Ok? Da. Să nu ne pierdem prea mult în detalii, pescuitul e destul de simplu. Noi astăzi o să abordăm un pad de nadă, ok? Da. Sondăm, ne găsim un pad de nadă și o să ne axăm
pe pescuitul în malul opus. La ce mal avem aici? Perete de stuf, ceva superb extraordinare și păcat să nu abordăm asta. Plus că e foarte important de știut, în sezonul rece, peștele se hrănește cel mai bine, în 90% din cazuri, în malul opus. Lipit de mal, cât mai aproape de mal, de stuf sau ce avem pe locația respectivă. Dacă e o baltă balizată, atunci automat că nu avem cum să dăm malul, dar în cazul de față, garantat o să prindem foarte bine și constant în malul opus, cât mai lipit de peretele de stuf. Ok? Da. Hai să ne facem vadul, haide să începem să ne pregătim lansetele, să le măsurăm, să ne facem treaba și să prindem și pește, nu? Că de asta merge. Crezi că o să prindem ceva? 100%. Da? Da. 100% nu. Fire întinsă, frățior. Baftă. Să trecem la treabă. Acum o să începem nădirea, frățiorul meu. Eu o să abordez malul, filmează, te rog, în vinclul ăla de acolo, în dreapta plăcuței cu 12. E un intrând acolo foarte, foarte promițător. Se vede cât de cât, chiar dacă e ceață. Acolo o să îmi fac eu un pas de nadă progresiv, o să nădez malul. Mihai, tu unde o să-ți faci vadul? Pe plăcuța cu 11, Ok. Deci îți iei care per plăcuța cu 11, într-o nu? distanță necunoscută. Ok. O să faci undeva în 3 sferturi. Da. După cum am găsit substratul foarte bun, în 62-63 de metri, acolo o să te las pe tine să nădești patul de nadă, ca să mă bazezi pe tine, să zic așa. Astăzi tu trebuie să faci senzație, tu trebuie să strălucești. Și malul unde o să-l abordezi? În dreapta și în stânga plăcuței cu 11. E o distanță mult mai mare în golful ăla, exact cum pleacă, în intrândul ăla, și tu o să dai foarte frumos și precis, exact pe plăcuța cu 11, îți faci și patul de nadă. Nu nădim masiv, da? Deci iarna nu nădiți foarte masiv. Cum se răcește apa, peștii reduc automat cantitatea de hrană pe care o bagă la stomac. Era bine dacă făceam și eu la fel, că m-am îngrășat puternic, am 100 de kg și ceva. Însă din ianuarie, nu? N-am apucat de slăbit. Sau putem face împreună corpul perfect. Dacă iau de la mine și pun pe tine, o să fim bombă. Facem echipă. Asta a fost o glumă proastă, nu? Da, merge. E ok. După cum ziceam, iarna nu nădiți foarte masiv. Dați maxim 3-4 metoduri. E extra suficient. Și în mal, și în vaduri, 3-4 metoduri, după care stați direct pe trăsătură. Ok? Da. Hai să ne apucăm de treabă. Hai. Că, uite, sevrajul. Vreau să scot un crap, să scot o mustăcioasă. Dacă o să scot. Avem aici pregătită platou. Este un platou de mulți bani. Avem aici caviar, fructe de mare. Glumesc. Avem nadele de top, marca VTB în ADN. Robin Redu, l-am lăsat curat, fără peleți. Ce ai făcut, frățiorul meu? Deja te-ai apucat de nădit, nu? Da. Bravo ție. Dă-i acolo 3-4 pe vad și o să faci treaba bună. Hai. Avem aici, după cum v-am prezentat, Royal Robin Redu. Aici avem noua rețetă de Brown Cerealier Pro, combinație între cereală și fish meal, ceva inovator bombă. Iar aici chiar inovator green cu exploziv. Uitați ce verde extraordinar. Nu au cum să reziste mustăcioșii. Combinația asta e și best sellerul nostru, inovator green cu exploziv green. Aici clasicul Brown Elite combinat cu peleți. Cam pe astea mergem astăzi, iar la cârlig o să avem aici la fel un platou puternic dezvoltat, o să alternăm între momelile astea. Începem cu un cârlig destul de micuț. Îi dăm cu un 14. Începem cu un 14, ceva ușor subțire. Asta e un pellet Wagler fără contră. Dacă scăpăm pește, o să punem un cârlig mai mare. Trecem de la 14 la 12. Prima dată să avem prezentări și după mai vedem noi ce se mai întâmplă. Bun, aici avem un metod L de 60 de grame. Forfacul are undeva la 80 cm pe bandă, după cum puteți să vedeți. Aici avem quick change, o montură foarte simplă, culisantă. Așa o să-i dăm de cap astăzi. Și o să alegem un wafters micuț, marca VTB. Îl luăm pe acesta, mai exact mini boilies-ul de 6-8 mm. Începem cu cel micuț de 6 mm și după o să mai alternăm în funcție de cum vin prezentările, cât de rapid vin, o să alternăm la cârlig. Bun, o să scot cârligul ca să nădesc fără, să nu agățăm ceva la nădire, că o să pescuim periculos astăzi în malul opus acolo. O să încep acum, îi duc 2-3 metoduri în malul opus, după care o să începem direct acolo pe trăsătura. Dăm și noi vreun clip, frățiorul meu?
Trage mai tare un pic cu stânga, trage mai tare de ea. Plâng dacă nu o dau. Mal, da. Pasta. Ce? Dacă nu o dau pasta, plâng. Hai să atacăm vincul ăla frumos. Am început să nădesc vadul, i-am dat 3, mai dau una și atât, că nu trebuie să nădim mult pe vremea asta. Dăm una de brown și dăm și un pic de inovator așa. La mișto. Să nu se supere pe noi. Asta ești tu, Mihai. Auzi un sfat pe viitor, când nădești vadul, mai întâi lași metodul să ajungă jos, ok? Mai ales iarna, lași să ajungă jos, să cadă și după scuturi ușor și trage, bine? Da. Asta pleacă, să știi. Hai, dă-o tu, frățiorul meu, până dau eu, că ești foarte rapid. Mamă, perfect ai pus-o, bravo! Mamă, și clips frumos, pâlc. Hai să dau și una în vinclu frumos, elegant. Du-te, tată. Acum o să stăm pe trăsătură. I-am nădit 2-3 bucăți. Îi punem cârligul. Facem o încărcare corectă. Eu mă duc la baie, bă. O iei tu, că o să... Ok. O să auzi cum scârțe acolo. Ai încredere că îți pleacă, nu? Hai să vedem. Doamne ăștia. Păi, da. Împodobește, mamă, bradul. Am dat-o pe stuf, prieteni. Bun, în început perfect. Mai mă dau și mare profesor pe aici, învăț pe alții. Dar prima dată trebuie să lansez eu bine. Perfect din prima și Da, Mihai a fost-o perfect din prima și eu mă chinui să o dau. Of, Doamne, Doamne. Mamă, direct în vinclu. Pică, pleacă, pică, pleacă. Bine, Chiruț, bravo, frățiorul meu. Uite, mă, cine ne scapă de lampă, mă. Oh, cum se simte, frate? Se simte foarte bine. Așa e, din încheietură, nu? Totul e din încheietură. Nici nu mai vorbești, ești emoționat acum. Îți dai seama, și pe filmare, și Să băgăm pe și noi ceva în juvelnic, nu? Să mâncăm și noi ceva. Băgăm juvelnic? Da, frățiorul meu, băgăm juvelnic. Păi să mănânce și gura noastră ceva. Vrei să mergem acasă cu stomacul gol? Trebuie să facem și noi de o prăjeală ceva. Chiruț și sacoșarul cu... Sacoșarul mai mic. Sacoșar, da. Am avut și eu un pește prieten, mi-a plecat la al doilea lanseu, lipit de stuf. A plecat direct cu o vrigă, a intrat direct în stuf. N-am putut să-l opresc. S-a parcat și mi-a rupt cârligul. Acum frățiorul meu Chiruț a venit pe vad și a prins și el. La primul lanseu pe vad, a stat 2 aruncări în mal, nu i-a plecat. Hai să vedem ce ai prins. Oh, e frumos, e frumos. Aici sunt crab sălbatici, să știi. Frățiorul meu, ăștia sălbatici. Niște... Nu-i. Mulți dintre ei n-au fost prinși niciodată, să știi. Asta că îi prind eu pe toți. Ia. Oh, bravo, mă! Atât. Abia în cap pe micioc. Bravo, bosule! Bine, mă, Chiruț, mă, ia uitați-mă ce crab sălbatic superb. 2-3 auriu. kg are. Are 3 jumate, 4. Ăsta ești tu, Mihaița. Ăsta ești tu, frățiorule. Îi scoți tu? Da, pune tu juvelnicul. Acum zici el ce să faci. Da, spune tu ce să fac acum, că tu ești maestru. Eu ți-am zis că iau pe vad. Virgil, hai să arăt eu acum cum se face. Asta a durut. Și Nica grupa mare. Bun, deci tu vrei dintr-o lecție să se transforme într-un battle, nu? 1 versus 1. Ai prins încredere în vad acum, nu? Lasă că stau eu în mal.
Și vedem ce se va întâmpla. Ți-ai Deja aici un după prima încărcare? lecție, Bagă-mi încărcare aici. deja după prima lecție, elevul și-a depășit maestru. Cel puțin până acum, în prima oră. Să nu-i arăți lui, da? Nu, nu. E secretul nostru. Ce a făcut? S-a încurcat. Să o dai frumos în clip, da? Cum ai dat-o și pe aia. Da. Că ești foarte bun. Ăsta ești tu, frățiorule. Dar ce să iau aici, bro? Stai să vezi, că cei din urmă vor fi cei din tâi. Am schimbat locul, să știți, nu mai mă duc în vincul acolo, e apa un pic amendă și plecarea am avut-o fix de aici, din colțul stufului și o să merg pe zona asta deocamdată. Am pieptănat un pic stuful, am pieptănat un pic, l-am luat pierdut așa ușor, pâc, și a picat în apă. Covrigescu! E nea. E nea? Du-te, mă. E nea? Băi, lasă-o acolo. Du-te, mă. Cât ai pe ea? Cât ai pe ea? 2 minute. 2 minute, mă. Rușinică mi-a dat rușinică. Mamă, vezi că stai frumos? Pare că n-a Eu am 1 minut jumate, abia am aruncat-o, nu-i corect. 2 minute și 7 secunde. Se pare că vadul bate malul. Auzi? Un sfat. Mai strânge un pic frâna. Cât să nu te încurce la mulinat. Mai dai sfaturi acum? Nu lăsa frâna niciodată prea moale. Da. Frâna întotdeauna o ții la limita cât să nu-ți rupă și cât să nu forțeze foarte tare gura peștelui dacă ai, în cazul de față, pescuind cu cărlige mici. Dau și eu sfaturi dacă nu prin pește. Bă, dar nu cred, Până mă. aduci tu un peștele acolo, eu scot 3 pești de pe vad. M-a rupt. Te-ai supărat? Mic, dar cam afurisit. Auzi, Virgil, dacă tot nu prinzi mai și pe mine cu minciocul, că mă doare mâna stângă de la pești ăștia. Mamă, pe cine crezi, Doamne? Mamă, asta e mai frumos. Uite, vezi, așa arată un pește. Vezi că mi-am dat silința să le iau frumos. Ce-a zis că n-am auzit? Stai că vezi tu, că eu nu prind pisoiași de ăștia la 3 kg. Să vezi când scot eu dopul la baltă. M-a parcat unul în stuf mare de tot. Mare. Avea și el 3 kg. Era mare, că n-am putut să-l opresc. S-a dus direct Covrigus. Ce face aici șeriful? Ia zi-le frumos. Îi dau clasă lui profesorul. Of, da, și când pleacă. Dacă mă aude... Ia să văd, mă, ce încarci tu aici, mă. Du-te, mă, încărcat pleacă deja. de aici, pleacă, n-ai voie. Am văzut green, capac de green cu brown, aha. Și brown, că ăla Ok. e... Și mai bine am dat-o pe asta. Cum le pune băiatul ăsta, mă, cine te-a învățat, mă, să pescuiești așa, mă? Cum ar fi vrut să faci lampa aia și să te care... Hai. A plecat. Da. Uite-l pe al meu ce râde. Când am prins primul pește, nimic nu zicea. Stătea pe scaun, zicea, oare o fi pește în balta asta? Acum e tot în zâmbet. Da, lasă că prindem și noi, prieteni. Nu faceți griji, că știți că nu o să vă dezamăgesc. Sper. Avem aici nadele de top. Ia uite. Îmi place balta asta, e... Îi place Un green aici frumos. Trebuie să iasă ceva. Noroc că dă cu aceeași nadă, că altfel îmi făceam griji. Trebuie să plecem, îl activăm și noi acolo în stuful ăla. Eu sper să iau balauri de acolo. O să vă zic o chestie foarte interesantă. La lacul ăsta poți să pui un pic cadru pe stuf. Lacul ăsta e mega sălbatic și sunt și lebede și tot felul de păsări, zeci de feluri și rase de păsări. Pur și simplu te deconectezi total de oraș aici și e o chestie foarte faină. După cum vedeți, stuful din malul opus, e perete de stuf peste tot și chiar la stâlpul ăla de departe, ăla e în apă, pur și simplu stâlpul ăla de-l vedeți, adică și la 30-40 de metri încolo sunt canale de stuf
crapii și-au făcut trasee pe unde circulă. Și de asta e un grad de dificultate un pic mai mare de prins de multe ori, însă e și o satisfacție foarte mare când vii aici în sălbăticia asta și îți zboară la astea de pe suport, peștii sunt foarte răi, trăsături foarte agresive și e foarte tare ideea așa. Spre exemplu, crapul de mi-a tras direct din buza stufului, ăla a ieșit din stuf, pe unde au traseele ei, a ieșit din stuf, a luat metodul și direct din trăsătură a încercat să intre înapoi, să se adăpostească în stuf. De-aia a luat-o direct covric și m-a și parcat, n-am apucat să-l înțep și m-a parcat. Dar e foarte faină locația, lacul sălbatic, Movilița și îți pești foarte sănătoși. De multe ori am prins pești, de fapt de multe ori, e a doua oară când vin aici, dar când am mai fost am prins pești care nici măcar nu mai erau înțepați niciodată. E o plăcere să pescuiești aici. Bine, mai mult pentru chiruți, cred că e o plăcere. Ia uite-i zâmbetul ăla de victorie. Păi Dar o până să fie acum și e pentru 2-0, noi. eu am 7 kg și tu... Ok, mai vorbim noi. Ai grijă că mândria merge înaintea căderii de multe ori. Știu. Am intrat pe de-alea grele, dacă pește nu prind. A plecat! Da. Mai vorbim noi, revenim imediat, mai vorbim. Bă, n-ai cum, iar mă, chiruț, mă. Bă, tu ești ceva Messi, mă, ceva Ronaldo, ceva câră-7. N-ai cum să prinzi așa bine, fratele meu. Ești prea bun. Mam. Frână. Auzi, întotdeauna ține mai sus lanseta, un pic, așa, să ajungi la mal. Că o țineai prea dreaptă și ea nu lucrează, nu poate să-și facă talentul. Așa, lanseta întotdeauna sus, mai sus un pic și mai strânge un pic frâna. Cum ți-am zis, frâna la limită cât să nu rupă. Că mulți scapă pești că lasă frâna prea moale la mal și îl joacă peștele cum vrea, știi? E ok așa? E perfect, da. Ăsta ești tu. Hai, ieși. Dar cine sunt eu să-ți dau ție sfaturi când tu faci prăpăd aici? Minciogarul a ajuns să dea sfaturi. Nu-i lua bă la japcă. Bă! Te-a sabotat. Ia uite mă ce bătăios e, mă, zici că e vară, mă. Dar și plecări, covric direct. E incredibil. La cât ți-a plecat asta? 13. Acum ai 13 sau? Pardon, mamă, i-am dat hatch. Acum ai 13 sau? 13, da. Acum 13. Înseamnă că la 10 a plecat, cam așa. Ce crap frumos, ce culori au, ce sănătoși sunt. Bravo, chiruț, ăsta ești tu, tată. Ăsta ești tu, iar eu băiatul de la Minciog, cu sfaturile. Da, e meritul lui că... Dar cumva proprietatea sfatului nu te-a lăsat pe tine. Da. Păi ce crezi, să nu mai las un pic și vin pe linia lui, dau 2, stau pe a 3-a, covrighi. Nu, mai stau normal. Îi nădesc, bro? Facem și o partidă acum de mal versus vad. Da, dă-i una, stai pe a doua, chiruț. N-am încredere. Fă-ți talentul tău, frățiorule. 3-0, mă, incredibil. Da, și când îmi pleacă. Câte kg avea ăsta? Cam 3 kg avea. Am 10 kg. Mamă. Sunt bun. Trebuie să-i puneți în juvenii diferiți ca să vă diferențiați aia. Hai să punem împreună totuși. Dacă iau unul de 15, aia e. Am și eu juvenicele mele, vezi că am 2. Dacă iau unul de 15, am încheiat și socotelele. A venit peștele, prieteni, a răsărit soarele și pe strada mea, chiar dacă afară e norat. Chiruț? Am zis că e ten. Mamă, bun. Bine, mă, am stins lampa, Vrei să nu rup coada, frățiorul meu. Că ăsta îl mănâncă pe la ultimul al tău. Nu? Nu chiar, nu? Du-te, mă, că e la fel de peștișor ca... Cum e la Minciog, chiruț? Că de o oră am fost cam lămpici amândoi. Da, acum se activează. E ora 12:30. La 10 am început pescuitul, practic. Și avem 4 pești. 3 a prins frățiorul meu Ghiruț, care mi-a cam dat umilință, de ce să mint. Și acum am prins și eu glas, că am stins lămpuța. Îi băgăm un wafters micuț. Mergem pe finețe. Are gura mare la juvele, poți să bagi cu capul și să-i dai drumul pe gând. Da, l-am văzut pe tine. Facem un cocktail periculos. E pe o bucată de lemn de anul să vină.
Cam așa arată sandwich-ul. Și îl ducem la buza stufului la botul monstrului. Mamă, chiroț, frățiorul meu. 4 mă și eu 1 de-abia. Măcar nu mai sunt lampă. Să-mi zici dacă predai lecții de pescuit. Cu plată. Cum se simte? Eu zic că e mai mare asta. E mai mare, nu? Da. Cred că asta e captura, prieteni, auziți? Nici chiar, da. E captura zilei, 100%. Eu zic că are 6-7 kg asta, cu tot cu icre. E ora 1:30, 2 aproximativ. 1,44. 1:44? 1,44. Hai că mai avem timp să facem de o lampă, nu? Da. Măcar în spate, aschiruți. Asta e pescuitul de iarnă, prieteni, nu-i ca vara. Iarna nu-i ca vara, mai ales la ce vreme e și frig, sunt 10 grade. E foarte bine că am avut 5 intrări, pești Până frumoși. Până acum mai avem timp, da, o să stăm până la 3 jumate și sigur o să mai luăm. Noi sperăm ca pe final să-l activăm. Nu, Chiroți? Îi dăm noi de cap, 100%. Iau minciocul mare sau ăla mic? Nu știu. Ce simți tu? Eu zic că are 5 kg asta, minim, Și eu la fel. cu tot cu icre. Ia uite-l. Vezi că e frumos. Surprinzător, eu din mal am luat doar un singur pește și Chiruț de pe vad a luat ăsta cu ăsta 4 pești. Îi las frâna mai slăbită un pic? Nu. Ăla e. Ăsta ești tu, Chiruț. Ăsta ești tu, E frățiorul. frumos? Ha? Tot așa, 3 kg, 3 și ceva. Ia filmează. Mai mare. Părea mai mare grăsanul, da. Bună dimineața, am dormit un pic. Băieții nu prea m-au lăsat, mi-au făcut numai prank-uri. Am ridicat un pic drona. Am luat niște cadre șmechere. Deni, pe niște standuri de lângă, a luat un pește. Deni a luat pește. Mihai a luat 3 pești. Și Virgil a luat 1. O încărcare frumoasă, ia uita sandwich-ul. O punem la buza stufului, la botul monstrului, pică pleacă. Și-a plecat. Hai cu dublu drill, bine, Chiruț. Chiruț. Hai, frățiorul meu, că astăzi tu m-ai cărat în spate. Și am 100 de kg. Mare rău de tot. Da, e mare rău. Păi tu nu vezi că trag de el ca de cauciuc? E 10 plus, frate. E 10 plus, pe bune. Stai să te susțin, ia, îți tremură mâna? Nu. E înghețată, ce să Păi nu, că ai luat, ți al 5-lea, nu? Da. Am și eu 2 pești. Aproape 3. Că aproape 4. Da. Că 2 am pierdut. Dar ea nu se pun că... Da, doar ce avem în juvelnic, nu? Dar stai liniștit că mai avem timp. E de-abia ora 2 și ceva. Până la 4 te ajung, frățiorul meu. Până la 4 avem timp, frățiorul meu, să te ajung. E mare? Da. Auzi? Ce ai înțeles tu din partida asta? În ce sens? Am înțeles multe. Da? Ai înțeles multe? Care crezi că e cheia pescuitul ăsta de iarnă? Localizarea. Așa e. Exact cum am vorbit mai devreme, localizarea, prieteni, e cheia în pescuitul de iarnă. E foarte important să găsești peștele, el nu circulă foarte mult și nu e ca vara să insiști într-un loc, să insiști, poți să faci lampă, dacă dai într-un singur loc, mai ales că supranădești locul respectiv, nu faci nicio treabă. E foarte important să-l cauți. Spre exemplu, Chiruț a luat 3 pești din 3 locuri diferite, pescuind doar vadul. Peștele nu stă pe patul de nadă și localizarea e cheia, deci acum iarna vă recomand să-l căutați cât mai mult. Te duci 5 metri mai sus, 5 metri mai jos, Stânga, dreapta. mai dai una la intercepție. Ăsta e pescuitul de iarnă, nu-i de multe ori foarte atractiv, dar există o vorbă faină, că decât, cum ai zis? Decât să faci teme la școală, mai bine să faci lampă pe baltă. La iarna, nu? Adevărat. Ai ajuns pe textil? Da. Ești foarte bun. Uite, Și eu sunt bun la mincioc. Ce e el mai bun pe mincioc, da. Da, mai am timp să-i mai scot câțiva pești lui Chiruț până plecăm. E frumos ăsta. Da, adevărat. Ăsta e frumos, avut plecări. da. Mamă, ăsta, da, mă. Ai avut dreptate, ăsta e CMMC-ul. Ăla e... Nu, trage încă un pic. Nici pe mincioc nu mai sunt în formă. Mamă. S-a luat captura, băieți.
S-a luat captura. 5 kg? 5 kg și... Eu credeam că l-am băgat, mă. Eu credeam că l-am băgat, bă. Moare pacientul. Ia, filmează-l un pic când salteam. Moare pacient. A plecat, a plecat. 9 minute, Covrigescu, directus. Pe vad. Tot din mal. Hai, Eu am ținut malul. Până acum am fost mal versus vad. Adevărat, Chiroț are 5, eu am... Costa fac 3. 5 la 3, dacă îi scoteam pe toți, eram și eu acolo la egalitate, dar totuși malul n-a făcut diferența cum aș fi așteptat. Mă așteptam să facă diferența. Mai ales în perioada asta. Măcar să-mi spăl și eu rușinea, nu? Nu, Chiroț? Să-mi spăl și eu rușinea un pic, să mă ridic la nivelul tău. Da, și când pleacă. Pică pleacă, dar și când pleacă. A fost o zi foarte faină. Pentru jumătatea lui noiembrie, adică putea să fie zăpadă astăzi și lacul înghețat. Totuși noi încă ne bucurăm de pescuit. Lacul ăsta sălbatic superb nu a dezamăgit nici astăzi. Nu prea am fost. E a doua oară când vin pe locația asta. Nu vreau să-mi imaginez cum e vara pe lacul ăsta extraordinar. Simți așa, te simți ca în delta Dunării cu stuful ăla, cu peretele ăla de stuf, cu canalele care sunt în stuf, pe unde circulă pești. Dacă mai scos și peștele ăsta, istorie facem azi, Chiroț. Cum a fost ziua pentru tine, Mihai? A fost foarte frumos. Mi-a plăcut mult să pescuiesc lângă tine. Mă bucur că ți-a plăcut. Am avut și parte de prezentări. Da. Te gândeai un pic că facem lampazi, nu? Un pic așa. Din cauza anotimpului sau că nu cunoșteai locația? Nici nu cunoșteam locația, nici vremea nu prea era frumoasă de dimineață. Măi, nici acum nu e, că tot frig e, mamă, s-a luat captura. S-a luat captura, frățiorii mei. S-a luat captura la băiatul. Frumos, a? 5-6 kg. Opa, se bate cu al tău, Mihai, asta. Frumos, da? Chiar un pește super. Al tău parcă era un pic mai gras, mă. Cred că rămâi tu cu captura, frățiorile. Îi băgăm tot un vaftărăs micuți. Na, asta e pescuitul de iarnă. Finețe maximă. Tot am alternat la nade. Asta e sandwich. Avantajos. Du-te, tata. Drill! Avem pește, prieteni, avem un crab frumos, superb de iarnă, pe lacul sălbatic din Movilița. Merge și pe sălbatic, merge și la Mămăligă Dorele. Ați văzut direct, plecare, covrig, lanseu la buza stufului. Sperăm să fie bine. Ten. E ten, dă-i. Da, nu, lasă la mine, ia camera aia mică, unde? Ah, nu mai e cu aia de vlog, nu mai. Hai că plecăm. Mamă, un ten super. Bine, mă! Cine zice că tenul nu mănâncă iarna? Cine nu dă cu VTB poate să creadă asta. Filmează superbitatea asta. Ia uitați ce ten, prieteni. Mai. Ia uitați ce clenuț frumos. E mult, e greu. Ten colo de aici. Egalitate, prieteni. Chiroț, am venit, frățiorul meu. Ți-am promis că nu te las până la final. Nu te lasă frățiorul tău, singure la greu. N-am ce să zic. Dar, na. Ai fost un adversar bun, un adversar puternic. Și chiar m-ai condus toată ziua, aș putea să spun. Degeaba. Eu mai vulpoi bătrân, așa, am venit mai pe seară, mai la final, dar na. Nu s-a terminat încă.
Da, încă poți să-l scap, adevărat. Sau poți să-i dai un minciog în cap să închei socotelele. Ai văzut, eu am încercat la tine asta. Dar nu scapă, mă, Chiroț, e băiat bună. Are cap, are coadă? Iupește. Are Mi-a plecat. 2 kg aproape. Mi-a plecat. Aproape 1. Cam 1,5 kg, mă. Dar e bun, frate. Iarna. Iarna nu-i ca vara, dar la noi a cam fost bine. Facem o încărcare corespunzătoare din nou. Forțăm acum finalul, prieteni, că am dat de pește. Și când dau de pește e grav. Pică, pleacă. Măcar de luai tu un reels ceva. Era fain. Ești rec? Da. Mamă, ia uitați, prieteni. Captura zilei. Ăsta chiar e captura. Pe final vin surprizele întotdeauna. Un crab super, prieteni, care a pus capac partidei. O captură superbă, bravo, frățierul meu. Hai că am făcut echipă bună, am revenit amândoi la final. Pe final acum. Lacul sălbatic, Movilița, ascunde monștri. Sunt și de 15 plus, dar astăzi n-au ieșit, însă a ieșit frumusețea asta. Băi, uite, vreau să facem încheierea și a plecat la frățiorul meu. Bine, mă, Chiroț, mă, ăsta ești tu, mă. Ăsta ești tu, frate. Hai că o să fac eu încheierea cât face el drill-ul. E ora, cât o fi ceasul? 4:40. Anotimpul își pune cuvântul. 15 noiembrie, iarnă. La ora 4:30 se noptează. Dar a fost o zi extraordinară. Încheiem ziua exact cum am început-o, cu omul meu aici care face ravagii. Chiruț cel mic, 14 ani, dar pescar de top în devenire. Cum a fost ziua ta, Chiruț? A fost frumos, m-am distrat, am prins și pește, am fost și 2 ore lampă, dar asta nu se spune pe filmare, șterge. Asta la mijloc, așa. Șterge. Ți s-a părut o zi productivă? Ai învățat multe chestii noi? Am avut multe de învățat de la frățiorul meu și îți mulțumesc mult pe această cale că mi-ai oferit această oportunitate de a participa alături de tine. Cu drag, frățiorul meu, cu drag. Mă bucur că am împărtășit mai multe chestii împreună, o parte din ele am reușit să le prindem pe cameră, o parte nu, însă a fost o experiență frumoasă. Închei cu același lucru pe care l-am spus și mai devreme, în pescuitul de iarnă, toată șmecheria, în ghilimele, sau cheia este localizarea peștelui. Asta e cel mai important factor, trebuie să-l cauți foarte mult, trebuie să-l cauți. Dacă dai 2-3 aruncări și nu ai pește, schimbă zona, dă-i la intercepție, caută zone noi. Peștele nu circulă cum circulă vara și nădirea excesivă chiar îl îndepărtează. Deci așa vă recomand. La nădirea grea, când începeți partida, îi dați 2-3 metoduri maxim, după care nu mai nădiți deloc. Decât dacă aveți densitate mare de pește unde pescui și aveți prezentări rapide, atunci mergeți pe una cu una o nădești, una asta e pe trăsătură. S-a dus, nu? Asta este. Singurul pește de a scăpat, nu? Da. Cum te simți acum? Te simți bine că l-ai pierdut? Nu mă deranjează. Mă depășeai cu asta. Asta este. Șansa a fost de partea mea, nu? Da. După cum ziceam, cheia este localizarea, nădirea nu foarte excesivă și e foarte important să mergem pe metoduri mai mici, zgomot cât mai puțin, peștii, nu știu, mi se par mult mai suspicioși și mai fricoși iarna, însă una peste alta a fost o partidă extraordinară, ne-am simțit bine amândoi, am prins și pește, adică am prins iarna pește ca vara, urmează să scoatem și capturile acum. Așa că scrieți în comentarii cum vi s-a părut acest vlog, sper că v-a fost de folos, sper că v-a plăcut, mai facem, nu? Da. Mai facem și altele, noi nu ne oprim din pescuit, o să pescuim până îngheață bălțile, o să tot ieșim la pește și o să rămân alături de voi, așa că dați un follow, dați un like, o distribuire și ne revedem în curând la următorul vlog. Hai să scoatem captura. Greu. Mamă, nu e bine. Da, am făcut-o de bun. Mamă, greu, m-au cocoșat ăștia. Ăsta ești tu, Chiruț.
Hai că am strâns de o prăjeală. Asta e captura noastră, prieteni. Ne-am bucurat de pescuit ca vara. Crapi superbi, capturi extraordinare. Uitați ce torpile. Capturi superbe de pe lacul sălbatic Movilița. A fost o zi foarte faină și mi-a făcut plăcere, bro, să pescuim împreună. V-am pupat, dați comentarii cu ce vloguri ați vrea să mai vedeți și să ne revedem cu bine. Doamne ajută, like, share, subscribe și aveți grijă de voi. Pe fiecare baltă mi-am lăsat amprenta. Nada perfectă care schimbă esența. E magie pe baltă, very still inconfundabil. Știi că eu sunt pescarul